Bine, salut, eu sunt Camerul Cristis și am să vedeți o nouă serie pe Minecraft. Am făcut eu un anunț, s-a postat deja și o să începem noi aici pe o nouă mapă foarte frumoasă, puteți să o vedeți. Hai să începem și noi. Și ăsta este spawnul de aici, nu este prea frumos, dar totuși este ceva, decât deloc. Să răspundă de așa în ocean undeva să mori. E mai bine. Și sper să susțineți seria asta, să dați like la serie și subscribe. Și să va numi seria asta acesta Clubul Single, suntem în junglă, ca maimuțele. Și cred că nu o să-mi placă mie această lume, deci dacă nu găsesc un loc, o să luăm altă mapă mai bună și mai spațioasă, poate chiar găsim noi ceva pe aici. Încolo tot junglă găsim, deci o să-mi prepar și să revenim după aia. Și am revenit după un foarte scurt timp. Când am găsit o mapă, dar e tot ca un fel de junglă, dar are alte biomuri pe aici și o să le explorăm noi. Acolo e biom de junglă. Și dacă nu o să-mi placă mapa, o să schimbăm iară și iară și iară și iară. Da, nu-mi place. Și am revenit că mapa asta chiar îmi place, o ador. Mapa asta e destul de perfectă. Avem și copaci frumoși, tot ca lumea. Hai să începem seria noastră de Clubul Single. După ce am schimbat câteva mape și n-am pierdut foarte mult timp, am pierdut foarte puțin. Haideți să luăm și noi lemn. O să avem timp să filmăm cât vrem noi. Azi sunt liber, e sâmbătă. Și hai să facem o serie. Dacă vreți în comentarii, spuneți-mi în comentarii dacă vreți intro, o să vă postez și intro. Hai mai repede, mă, hai mai repede, mă. Dar o să bag intro la videoclipuri. O să meargă cu vreo 25 de FPS-uri după aia. Mobizenul, dar nu e nimic, maxim la ele 30, deci ne scade 5 FPS-uri, nu e nimic. Asta e. Dar o să băgăm noi intro la anual, dacă îmi spuneți voi, dacă nu, nu. Oh, God. Și acum mi se mișcă foarte, foarte bine. Deci tot Minecraft mi-am băgat ca de 30 de giga în telefon. Ieri mi l-am luat. O să-mi iau și de curând un laptop. Un fucking laptop. Și dacă sunteți gomote pe fundal, ignorați-le că... Da... Nu știu, cred că nu crea să aud. Dar dacă s-ar auzi, ignorați-le. Le băgați în seamă. Și nu mă serie de cât vrem noi, de câte minute vrem noi, că avem spații în telefon de descărcăm și GTA San Andreas. Ar fi o idee bună să descărcăm GTA San Andreas. Da, o să descărcăm GTA San Andreas. O să jucăm GTA 3. Am văzut eu pe YouTube că unii s-au descărcat GTA 5 în telefon, GTA 5 online. Dar de unde? What? Nu știu, chiar nu știu cum se... Poate chestia asta că l-ai făcut doar pentru calculator, dar nu știu. Uitați-vă și voi pe YouTube. GTA 5 pe telefon, ia scrie. Deci, să vedeți voi cum se joacă GTA 5 pe telefon, fără nicio mufă sau ceva. Cred că pur și simplu. Ok, să spargem tot lemnul ăsta. Și la început o să audă vocea încet, după aia o să audă mai tare, că pornește filmarea ca lumea. Și acum hai să facem aici un craft. Suntem cam departe de spawn, dar nu-i nimic. Pe aici va fi casa noastră. Oh, God. Oh, am sărit la 4 blocuri și mi-a dat o jumătate de inimioară. Deadmatch. What? Și Gabi zicea că... Și fii atent, de la 2 blocuri... De la 2 blocuri mi-a zis mie Gabi. Nu știu dacă v-ați uitat că
Nu ți-ai uitat și la atunci, că v-ați uitat, de la 2 blocuri ți-a luat damage și toată viața și am sărit de la 4 și mai am dat jumătate de inimioară. Deci el a dat în mine, ați văzut. A avut și un comentariu pozitiv, că el a dat în mine. Târnă cum mi-am făcut, mă. Și lopată. Cam atât. Hai să facem un chest. Punem chestul aici. Asta punem tot lemnul nostru aici. În episodul de azi vreau să mergem la vânat de animale pentru să ne luăm resurse. Opa, ce facem? Și o să avem dificultatea IA, e perfect, deci mega perfect, chiar atâta vreau eu să o dau. Și hai să facem rost de mâncare. Deci vedeți cât de bun sunt la PvP și Gabi s-a ofticat. Am omorât vaca aia imediat, ia uite și pe asta. Și cu sabie din lemn. Opa, vaca asta mi-a fugit, dar nu-i nimic. O prindem. Dăm doar o sabie. Unde-i oaia, că sau de pe aici o oaie. Să vreau să-i dau pe cocoașe, că ne trebuie lână pentru pătoi. Stai, fată. Stai, fată. Hai să ne facem, nu ne facem armură deocamdată. Dar după aia, opa, ce să vede acolo. Sat, sat, sat. Sat, sat, sat. Și aproape de noi. Deci aici să mergem să luăm resurse de aici. Wow. Episod norocos. Deci foarte bucuros că l-am filmat episodul ăsta. Se găsesc greu satele, deci da, și sunt și villager mulți pe aici. Avem și fierărie. Wow. Hai armură de aerul la noi. Iron. God. Și chest plate. Târnă cop din așa ceva. Sunt destul de AP acum în timpul ăsta. Că ne mai trebuie aici, ne mai trebuie oițe, buțe, ruțe. Da, și să ne luăm câțiva cartofi. Pe partea asta sunt cartofi aici, cred că. Nu, acolo sunt siduri. Vreau cartofi. Aici sunt cartofi, mă. Ia uitați ce perfect e. Hai să luăm și de aici. Mi s-a dus sabia, dar nu-i nimic. Facem noi alta, avem destul de materiale. Și din colo am venit, cred că. Sau nu, din colo am venit. Hai să mergem să ne punem minunățile astea în chest. Hopa, mâncarica. Mamă, am mâncat o grămadă de carne, am și răgăit. Nu, dincolo am venit eu. Da, dincolo am venit. Oh, God. Și credeam că sar peste avea un geam destul de imposibil pentru telefon. Mamă, cât de bine merge Minecraft-ul, ce noi voi, bă. Ce, bă. Și dincolo am venit noi. Sigur dincolo am venit, țin eu minte. Că
Că eram aici și am zis sat. Dar de aici am venit. Unde n-ai... A, uite-l aici. Wow, ce instinct am avut. Oh, God. Hai să ne facem armură în primul și în primul rând. Hai că sunt destul de OP. Mai avem și pentru sabie. Din iron. Hai o sabie din iron, mă. Așa, mă. Hai și una din gold, aparent. Să avem de rezervă. Punem cartofi aici. Sidurile astea aici. Bețele astea pe aici. Târnăcopul ăstea. Păstrăm sabia asta după noi. Opa. Nu. Op. Un pat. Ala am dat patul și o să vreau să mergem să vânăm